Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod din seria Assassin's Creed 4 Black Flag. Numele meu este Sweet Bunny și astăzi vă voi prezenta a doua parte din gameplay-ul acestui joc. Pentru a vă reaminti foarte rapid, vă rog să nu ezitați să apăsați butonul de like sau de subscribe dacă vă place seria și dacă vreți episoade în continuare. De asemenea, puteți lăsa un coment dacă aveți nevoie de ajutor cu ceva sau dacă ar mai trebui să mai fac ceva. După cum vă amintiți din secvența trecută, am reușit să terminăm prima noastră misiune. Și astăzi vom continua jocul făcând partea a doua. În misiunea anterioară am mers cu o navă, această navă din spate, și am ajuns în orașul Havana. Aici va urma să facem câteva misiuni. Nu foarte multe, dar avem mult de explorat și de întâlnit multe persoane. De asemenea o să omorâm mulți soldați, luăm bani, chestii, iteme. Stați să dau un pic la opțiuni sonorul mai tare că se aude cam încet. Așa. Și să reluăm. Putem folosi Eagle Vision-ul pentru a identifica țintele pe care trebuie să le omorâm sau pentru a găsi anumite obiecte de luat, crate-uri, chest-uri, iteme. De fapt nu prea avem nevoie de bani de la el, deoarece noi avem destui bani. Vom cumpăra această pereche de săbii. Eu mi-aș fi cumpărat o pereche mai bună, dar asta îmi cere misiunea. Și acum trebuie să ne cățărăm sus pe biserica asta. Mă enervează lucrul ăsta că atunci când te duci lângă un colț, se întâmplă să se pună în poziție de defensivă pentru a te ajuta la trasul cu pistolul. Dar cum eu nu am pistol acum, este cam enervant. Și acum ne vom sincroniza și vom găsi taverna la care trebuie să mergem. Trebuie să prindem acel hoț. Eu voi lua pe aici. Gata. Și acum trebuie să ne întâlnim cu domnul Steed. Mai întâi, după cum vedeți, puteți vedea pe mapă, se află un chest aici. Eu mai întâi voi lua chestul. Sperând că nu prea sunt soldați pe aici sus care să se ia de mine. O, a plecat șantiul. A, nu, mai duc pentru că e prea departe. Mă gândeam că o să sară cineva pe mine.
mă, plecați odată. Nu, da, super. A. Noi ne batem cu pumne, așa cum fac pro playerii. Ia să vedem dacă merge să fac kill cu sabia lui ăsta. Da, merge. Și pe asta. Că m-a enervat. Alt lucru care este important la assassinating este ascunsul cadavrelor pentru a nu atrage atenția altor soldați, dar nu prea mai sunt soldați în zonă, deci eu voi merge mai departe. Și am ajuns la taverna unde ne-a cerut misiunea să ajungem. Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag. Oi! Skulk! I've seen your face before. You's mates with them pirates down in Nassau. Shut your fucking gob or I'll fill it with shots, you hear me? Edward, is it? Yeah, I warned you. Bătaie! Ca țigani, câte trebuie, unul. Want a dust up? I'll give you one. Come on, lads. I've seen bigger arms on a hill. De asemenea, protagonistul nostru este un tip cam dur. Și tocmai de asta îmi place mie. You're not leaving me. I'll catch you up. Perro inglés. Trebuie să scap de aici. Bun. Și acum trebuie să fugim. Aia, căcat. Lasă-mă în pace. Gata. Da, bă, nu încă. Trebuie să scap din zona asta roșie de aici. Bă, dar ce mă enervează ăștia.
Ai ratat. Repede, repede. Oh, ce bine. Prima noastră misiune din orașul Havana cu full sincron ca de obicei. Eu voi da like la această misiune deoarece mi-mi plac misiunile cu assassinating și vom continua mai departe. Aici sunt toate chestiile pe care trebuie să le facem în oraș, pe care le vom întâlni. Vină mai aproape. Păi da, se putea să nu vină alții. Am intrat în combat pentru piratul respectiv care se află aici. Mamă, dacă sunt pe el. Captain Kenway, just in time. I'll see you back at boat. Întâi trebuie să mergem la misiunea asta pentru că mă enervează dăraia de sânge care am pe față. Ia să dăm un smoke bomb. N-are. Sărăcie. Îmi place aici că, deși sar cu pumnuri, el tot e într-un fel omorât. LOL! Ce noroc! Gata, nu mai au ce să se uite acum. Voi lua și șantiul ăsta. Mă enervează mai încolo că o să fie mult mai rapide. Da, sunt 4 acolo. Trebuie să am cel puțin pistolul ca să fac 4 assassination-uri în același timp. Că așa e mai greu. Faza cam nașpa e la început că îți dă doar un singur pistol. Trebuie să îți craftezi sloturile pentru mai multe pistoale. Nu vede unul. Lasă-mă în pace. Stai așa că o să vină la mine. Oh, ce bine. O să o iau pe sus aici pentru a lua manuscripturile.
Acestea ne oferă informații detaliate despre anumite persoane sau locuri. Ce-mi place aici, că deși am umbră aici, ei nu mă văd. Trebuie să sar întâi pe asta. Fără nicio problemă. Aceste manuscripturi nu ne oferă foarte mulți bani, însă ne oferă diferite informații, cum puteți vedea aici. Manuscripturi cu diferite desene, lucruri scrise de persoane importante din joc, oameni diferiți. Acestea sunt cântecele pe care le vor cânta pirații pe nava noastră. Hai să nu ne luăm de toți. Da, fără să ne udăm nu se poate. Am luat un nașpa. Edward își dă mereu un gluga jos când ajunge pe nava sa, deoarece știe că pirații de pe nava respectivă îl cunosc și se află înconjurat de persoane de încredere, deci identitatea lui poate să fie dezvăluită. Dar de altfel, când intră în zone restricționate, automat și își pune singur gluga. Cel mai mult îmi plăcea în Assassin's Creed Brotherhood când avea pelerina aceea la costum și și-o punea singur pe braț și și-o scotea când alergam. Nu știu cât putem să alergăm pe această mapă, adică până la barca de acolo, de lângă munte, dacă putem să mergem până acolo. N-am încercat niciodată, iar o să mă documentez despre asta. Sorry about the swift accent. Bit of a misunderstanding. One heaped upon another. Oh, Jesus. I'm sorry, man. This is my doing. I'm only trying to keep these Spanish eyes off. Oh, it's no bother. Regrettably, the soldiers confiscated my sugar. When your dispatches. Damn! And where'd they gone? Haven't the foggiest idea, I'm afraid. I suspect those chaps might, but my Spanish is Guimal Dan, so I'd rather not ask. Shit. All right, come on, let's follow them and recover my maps. And my sugar? What, in my drawers? We'll see what happens. Și acum ne punem pe urmele acestor doi soldați spanioli. Știam asta deja. Știam și asta. Not if you keep quiet and stay out of sight. Cel mai folositor este să stăm
cât mai sus. Hang back. Cel mai bine să stăm pe acoperiș la case, acoperișurile caselor, deoarece nu ne vor vedea, n-am șansă să ne vadă tocmai de aici. Buenos dias, señores. Late. Yes, sir. We are very sorry. Our captain delayed us. This will be Captain Mendoza? Yes, sir. Only you must be present for a hanging, señor. Hanging? I love a good hanging. Yes, sir. Very nice. If we hear the bell, you may go. You like? Nu mă lasă asta acum. Pleacă-mă de aici. Aoleu, incredibil. Oh, ce bine. Altul. Asta mai lipsea. Mai trebuie să scap. Acum s-au pus și ei pe full și-au dat seama că sunt urmăriți. Adică presupun că sunt urmăriți. Și normal, primul lucru... Nu! Ce bine. Nu că-i pierd! Oh. Trebuie să mai fac rost de niște bombe. Eduard aleargă mai repede ca ei, deci... Nu o să... Bine că s-a oprit și ăla. Hai mă, mișcă-ți fizicul. Ne-am urcat degeaba. Le dau niște bani. Mai ușor așa. How long will this hanging take, man? Tell me to hang about all day for the captain. Oh! We got anything, sir. Captain Mendoza needs only to hang the man, then he will deliver your payment. I don't want reali. I want goods. Things I can sell. Tobacco, rum, sugar. We have much fine sugar. Rates we took off a fat Englishman last night. Mergi mai departe. English. Very fine. We hold the police. The man started the fight last night. He ran, left his sugar behind. Seamănă ca Assassin's Creed 1. That's a start. Fly a company up to the Castillo. No, sir. Captain Mendoza will have it sent to you, I believe. You will see. Good door. Is that fake brute your Captain Mendoza? No, sir. He is El Tiburon. El Tiburon, Governor Torres' man.
Bun. Hecho. Let them have it. Como mande. Am luat câte 30. Oh, pe toți a luat. Am scăpat de o grijă. Nu pe aici că sunt soldați și mai încolo. ¡Guardias del tridente! Mi se pare că aici trebuia să nu fiu detectat, dar nu știu dacă mi afectează și în zona asta. Trebuie să intrăm pe aici. Nu vreau să distrag atenția. Aș putea să distrug acele butoaie, dar va distrage și mai mult atenția, vor sări toți gardienii din zona, inclusiv cei de aici. De aceea voi încerca o metodă mai tradițională. Oh, super. Vin amândoi acum. Numai să se întoarcă la cealaltă parte. Nu mă vede. Oh, ce bine. Bă, dar ăștia zici că siamezi, mă, unul lângă altul stau în continuu. Trebuie să sar pe amândoi. Cel mai bine e să ascundem toate corpurile pentru că sunt niște sniper sus și o să tragă dacă văd vreun corp. Este un grăsan aici. Să-i distrag atenția. Așa. Voi lupta doar cu pumnii până ce primesc și eu Hidden Blade-ul. Super, amândoi.
Asta mai nu trebuia. Misiunea asta n-am reușit să o fac mai deloc, fără să fiu detectat, că e cam greu, sunt foarte mulți soldați în zonă. Na, aici nu, e aproape imposibil să nu fii detectat. Ce v-am zis? Hai mă, măcar pușca să mai fi lăsat. Da, acum să vin ăștia aici. Aoleu, rău de tot m-am descurcat. Trebuie să iau chestia aia. Nu... Bă, dar nu știu, mă, să se arunci deloc cum trebuie. Am să găsesc o cală cum mă urc înapoi sus acolo. Bun. Da, dar mai e un chest și un manuscript aici. Totuși tot trebuie să le iau. Din câte știu eu, Havana e cam cel mai mare oraș din joc. Al doilea este Kingston și al treilea este Nassau. Nu pot să intru. Bă, dar ce bine te arunci. Bine că nu mi-au rupt piciorul. Dar nu știu unde e chestia asta. Cred că e undeva prinăuntru aici. Trebuie să intru pe o fereastră. Că nu e... Totuși nu e mai jos de... Nu e mai jos, că altfel ar fi să intre... Uite o fereastră. De cu ea. Că altfel ar fi sub mapă, dar este undeva să intri, dar nu mi-am dat seama încă unde. Super. Parcurs meniu născut.
pe aici, mă, e aici. Ba, nu e aici. Nu intru pe aici? Nu cred. Dar nu, că pe aici deja urci sus. Nu e... N-are cum să fie pe aici. Faza nașpa e că se tot plimbă tipul ăsta. Eram sigur. E pe partea asta altă. Undeva pe acolo. Bă, e pe aici, pe undeva, dar nu îmi dau seama unde. Știu că parcă m-am intrat, dar nu mai mi-amintesc. Uite, pe aici era. Știu ăștia să se ascundă foarte bine. Ieșire ca în filme. Nu o să mă găsiți. Da, de obicei gardienii investigează numai în zona unde s-a produs crima, nu în alte zone. Ce ador să mă joc cu animalele. Vă speriați ca și cum ați fi văzut cine știe ce. Sorry about the sugar. I've only one pair of hands. Oh, it's no great loss. I've got plenty of cargo here to make a profit of my trip. Will you stay here long? For a few weeks, yes. Then back to Barbados to the tedium of domesticity. Don't settle for tedium. Sail for Nassau. Live life as you see fit. Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates? Seems a very tawdry place. Not tawdry, liberating. Oh, God. That would be an adventure. But no, I'm a husband and a father, I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan.
Okay, up on it. The name's Edward, in truth. Duncan's only a handle. Ah. Secret name for your secret meeting with the governor. The governor, right. I think I've kept him waiting long enough. Dar 100% n-am reușit să fac nici mai de mult, e cam grea misiunea. Însă o să reîncep din nou secvența și cred că o să fac 100%. Cam atât pentru astăzi, eu am fost Sweet Bunny și v-am prezentat a doua parte din gameplay-ul acestui joc. Voi reveni cu a treia parte din serie și vă mai ajuta cu alte probleme dacă aveți cu acest joc. Lăsați un coment de asemenea, ne mai auzim, la revedere!